sunat în acest moment? Suntem mai mult de o duzină, vreo 15, exact cam cât numără ca membri organizația Hyde Park, dar suntem cu mai multe acțiuni azi publice stradale și absenteismul este explicat de-o și prin faptul că ultimele noastre proteste au fost suprimate violent de miliția, poliția de la Chișinău, cu alte ocazii, cu alte subiecte. Nu știu de ce, adică, na, explicabil de ce la ambasada română ne lasă să protestăm. În fața Ministerului de Interne, de exemplu, nu prea ne lasă. Am aflat, deci, da, am aflat care este motivul pentru care, știm care este motivul pentru care dumneavoastră protestați. Care credeți că va fi totuși rezultatul acțiunii de astăzi? Păi s-ar putea să fie același ca până acum, absolută indiferență, nimic schimbări și poate doar promisiuni, cum face președintele Traian Băsescu, dar deja am renunțat să doar pichetăm, de azi unul dintre noi intră în greva foamei. Deci n-ar trebui să mai amâne și să mai ne dea praf în ochi cu tot felul de ordonanțe de guvern sau declarații neacoperite. Am vrea o schimbare foarte concretă, sigură, evidentă și imediată. De exemplu, să se deschidă o secție consulară și aici, în fața ambasadei României, unde suntem acum și vedem un teritoriu uriaș, gol, plin doar de castani și de alți fond, unde s-ar putea deschide de gherete și s-ar putea invita bazarabenii să li se dea și vize, și cetățenie, și pentru consultații, și pentru discuții. Altfel, doar la secția consulară, unde am pichetat acum o oră, e aglomerat și duminica, pentru că duminica e alocată pentru cei care vin cu dosare pentru cetățenie. E plin mereu cu oameni acolo. Cât... Da, un semn evident de schimbare ar fi să fie destituit actualul ambasador și cu consulii de la Chișinău, care și-au dovedit, dacă nu rea o voință, cel puțin neprofesionalismul și ineficiența. Ambasadorul Teodorescu declara la începutul anului că, ci că capacitatea consulatului ar depăși cererea de cetățenii și de vize a basarabenilor. Ceea ce nu este adevărat. Nici măcar ei nu pot să proceseze cele 2-400 de dosare pe zi, cât pot să se programeze online. Deci, evident, cererea e de 10, de 100 de ori mai mare. Acum, copiii mulți nu se pot duce la facultate, la liceu, au intrat cu bursă în România, nu se pot duce acolo, sau nu pot să meargă la ambasade, la București, sunt o grămadă de ambasade pentru Republica Moldova, colocați în București, sau unii, ca să tranziteze România în drum spre Europa, la munci, acolo, sau cu familia întregită, nu poate să meargă. Trebuie să ocolească, să ocolească patria lor, România, asta e strigător la cer. Domnule...